Bună ziua frumoși mei, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Leu. Etalare generală, nu uitați, așadar încercați să luați doar mesajele care rezonează cu voi. Dacă rezonează ceva, dacă nu, niciun fel de problemă, lăsați aici toată energia că o să ajungă la cine are nevoie să o asculte și o să ajungă la cine rezonează. Ce vreau să vă recomand este să vă căutați semnul unde aveți ascendentul, luna sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare și, bineînțeles, vom scoate 3 cărți de oracol să vedem care sunt cele mai importante mesaje pentru luna septembrie la nivel general, da? Nu vom vorbi despre iubire sau orice altceva, ci vom lăsa să vedem care este tabloul lunii septembrie, dacă vreți, pentru voi, da? Hai să vedem. Leii mei frumoși, mesaje pentru luna septembrie. Ok, a sărit un mesaj, să vedem ce vrea să ne spună. Conexiune, ne vorbește despre o conexiune pentru voi în luna septembrie. Iartă-te, interesant. Și pace. La capătul cărților avem trădare. Acum, dragii mei, trădarea poți să fii tu, propriul autosabotor, să zicem. Tu te trădezi pe tine, îți stai ața de sub picioare. Și poate că pentru unii dintre voi de-aia ți se spune să te ierți, da? Vi se spune așa, iartă-te pentru că prea ți-ai tăiat tu craca de sub picioare singurel. Și pune mâna și reconectează-te cu esența ta ca să începi să trăiești încet, încet în liniște și pace. În liniște și pace cu tine însuți, în primul rând. Pentru alții dintre voi ar putea să fie vorba aici despre o trădare pe care ați suferit-o, dacă vorbim despre faptul că această trădare nu este a ta, tu să te trădezi pe tine, ci ai fost trădat sau te-ai simțit trădat. Aici cuvântul iartă-te nu e vorba despre a te ierta pe tine, că nu neapărat din cauza ta ai fost trădat. Cu toate că eu întotdeauna consider, mai ales dacă vorbim despre relații de cuplu, întotdeauna consider că dacă ești trădat, nu ești trădat. Sunt foarte puține cazurile, vreau să spun, în care dacă ești trădat de o persoană fără ca tu să fi făcut nimic, tu să fi fost perfect în relația respectivă, mă refer să nu fi lipsit nimic din partea ta și celălalt pur și simplu este genul lui de a te înșela sau așa, atunci da, nu pot să spun nimic. Că se poate, dar majoritatea dintre noi, dacă suntem trădați, are legătură și cu noi. Pentru că noi nu participăm, probabil îndeajuns, există lipsuri din partea noastră, nu dăm suficient de mult și celălalt ce face e că, uite, se duce prin stânga în dreapta să se satisfacă, da? Despre asta vorbim și poate că aici vorbim despre, ok, iartă-te pentru partea ta cu care ai participat la această trădare, ar putea să fie. Și nu înseamnă că, da, te ierți, treci mai departe sau îl ierți și pe celălalt și te reconectezi, vă reconectați și aici vorbim despre a căuta liniștea și pacea trecând peste evenimentul respectiv, dacă este, bineînțeles, cazul și dacă ai cu cine să mergi mai departe. Eu, repet, întotdeauna voi insista foarte mult pe acest aspect, dacă ai cu cine. Indiferent că te-a trădat, dacă și tu ai participat la acea trădare, uite, ce să zic, eu nu sunt psiholog și eu nu pot să fac psihologie cu tine, dar du-te și fă terapie dacă vrei, ca să poți să treci peste și să-ți regăsești pacea în această relație sau situație persoană cu care tu te simți conectat. Dar aici este vorba de a te
Eu simt foarte mult pentru cei care s-au trădat pe ei înșiși aici. Nu aș vorbi despre iubire pentru că nu vreau să vorbesc despre iubire. Avem un alt video pentru iubire, dar aici ce văd este că e un fel de autosabotare a leilor. În viața lor, în loc să da, asta cu costumul de supererou îmi place foarte tare. În loc să rămâi în continuare în acest autosabotaj în care poate te lași pe tine pentru alții, atenție, ar putea să fie și asta. Tu nu ești un supererou, nici tu și nici nu trebuie să fim supereroi. Trebuie pur și simplu să învățăm să trăim în pace. Aruncă-ți acest costum de supererou la gunoi și trăiește ca un om normal. Și dacă e să faci ceva bun, să fii un erou pentru altcineva cândva, fă-o pentru că pur și simplu simți să faci acest lucru. Nu pentru că tu crezi că trebuie să faci ca să fii într-un fel sau altul, dacă vrei, nu știu, să arăți ceva cuiva. Nu ai ce să arăți nimănui nimic. Ideea este să nu te mai autosabotezi tu singur. Da? Foarte interesant. Hai să vedem ce spun cărțile tarot și să vedem cum le conectăm cu restul mesajelor, da? Ca întotdeauna. Hai să vedem pentru lei, luna septembrie, cum se aspectează, care este situația în general. Regina de cupe are legătură cu partea emoțională. Poate tu te autosabotezi din punct de vedere emoțional, atenție. Tu trebuie să-ți regăsești pacea interioară, pacea emoțională, să te reconectezi la tine, nu mai fi propriul tău dușman cumva aici, îmi vine să spun. Iartă-te dacă până acum nu le-ai făcut, nu ai avut grijă de tine, de emoțiile tale, de pacea ta interioară. În mintea ta, 5 de spade, ce lupte se dau în mintea ta? Ești într-o continuă luptă, mie vine să spun, din punct de vedere psihic. Ești foarte nervos. Șapte de cupe în subconștient. Poate fi o păcăleală aici în subconștient. Nu, foarte interesant. Deja e foarte interesant. În trecut împăratul, în viitor 9 de spade și concluzia, pași de monede. La capătul cărților, wow, 7 de spade. Dragii mei, trădare, da? Deci tu ești propriul tău dușman. Mie îmi pare foarte rău să spun. Aici avem trădătorul. Asta e energia ta în luna septembrie. Tu, îmi vine să spun că tu distrugi. Bine, distrugi între ghilimele. Tu strici treaba în viața ta. Făcând lucruri de fațadă, atenție. Făcând lucruri care nu se pupă nici cu ce visezi tu și nu se pupă nici cu realitatea pe care o trăiești. Are legătură cu sentimentele sau cu partea ta emoțională. Dacă ești vulnerabil, trebuie să te maturizezi din punct de vedere emoțional. Ceva se întâmplă cu unii dintre voi aici. Ok, hai să clarificăm. Să vedem ce cu regina de cupe. Ca situație aici, în luna septembrie. De ce vrea să ne spună regina de cupe? 4 de spade. E o situație pe care tu nu o mai suporți din punct de vedere emoțional. Nu are, au căzut foarte multe, nu vreau atâta. Nu are importanță că vorbim despre o relație sau dacă doar pentru că tu ești foarte
nu știu, consumat din punct de vedere emoțional. Acum, situația are rezolvare atâta timp cât tu îți înfrunți, mie vine să spun, cu curaj aici, aceste lipsuri, aceste patru de spade este un consum. Mă consum emoțional pentru ceva care în mod cognitiv aici e o luptă continuă, psihică, dar din punct de vedere emoțional eu sunt la pământ. Eu parcă am momente în care mă simt foarte vulnerabil, dar am momente când mă simt că nu am emoții. Și aici intervine, mare grijă dacă e vorba despre ego aici, ar putea să fie, da? Ego-ul tău îți spune, vezi că tu ești foarte hai să zicem așa, predispus să fii călcat în picioare emoțional, da? Dar e o chestie a ego-ului. De-aia spun că e posibil aici pentru această lună, pentru lei, nu este despre a fi trădat de ceilalți, în principiu, aș spune, ci este vorba despre a fi propriul tău trădător. Ego-ul tău te trădează, îmi vine să zic, spunându-ți o poveste care te ține într-o poziție de vulnerabilitate sau de continuă credință că ești singura victimă din poveste, îmi vine să zic. Da. Wow. Insist pe chestia asta pentru că văd restul cărților, da? Nu este despre părerea mea personală, pur și simplu. Nu. Hai să vedem, în mintea ta avem această luptă continuă, psihică. Unii dintre voi poate aveți foarte mari dureri de cap, ați avut și aveți în continuare în ultima perioadă și uite, din nou, emoții. Deci aici este vorba despre tu îți bați capul aici, lupți să, dați așa că erau așa, lupți să faci ceva, dar ca și cum niciodată nu reușești să faci mai mult de un pas foarte superficial și ajungi mereu ori tu să fii cel care ești dezamăgit de propriile tale mișcări, de propriile tale chipurile mari eforturi care în mintea ta e ca și cum mintea ta zice, băi, dar tu faci o grămadă de lucruri, tu lupți foarte mult pentru, nu știu, situația asta, partenerul ăsta, relația asta și așa mai departe. Dar în realitate, tu știi foarte bine că tu ești superficial, adică dai puțin și automat îl dezamăgești pe celălalt, dar te dezamăgești și pe tine, pentru că tu consideri că faci mari eforturi, dar dacă privești realitatea așa cum este, vezi că de fapt dai foarte puțin. Da. Poate fi o luptă între două persoane, dacă vorbim despre cupluri, aici la voi pare că este foarte axat să ne ducă înspre cupluri. Dacă este vorba despre un cuplu, aici vorbim despre lei care probabil au diferențe de... două persoane cu un ego foarte inflamat și aici vorbim despre lupte de putere, care oferă mai mult în relația asta, care e superficial, e ca și cum vrem să ne arătăm cu degetul sau vrem să ne dominăm unul pe celălalt și să fim noi păduchele din frunte. Ori unul, ori celălalt, ori amândoi vor să fie păduchii din frunte și aici bineînțeles că nu se ajunge nicăieri decât la suferință, la tristețe, la dezamăgire, la consum emoțional și inutil, îmi vine să spun. Pentru că vrem să demonstrăm ceva, fiecare dintre noi vrem să demonstrăm ceva. În loc să trăim în pace, ne tăiem craca de sub picioare în relația noastră. În subconștient, 7 de cupe. Hai să vedem ce cu el.
7 de cupe este o exagerare, o iluzie, fantezie, este pe subconștient. Aici hai să vedem care este fantezia ta sau iluzia sau păcăleala cu care te alimentezi. 2 de monede și 8 de cupe. 7 de cupe, 8 de cupe. Vezi ce interesant? Ești între să mă mai păcălesc că funcționează sau va funcționa vreodată, ne vom reechilibra, sau să plec odată de aici. Aici ești între două situații destul de, hai să spunem așa, concrete, în care tu de mult timp probabil stai și cântărești și cam cântărești și cam știi ce ar fi cel mai bine pentru tine, doar că încă n-ai luat decizia. Dar subconștientul, aici nu vorbim despre o păcăleală, nu vorbim despre o minciună, vorbim chiar despre o realitate foarte clară în care te întrebi, probabil, pentru că încă mai ești în această situație, te întrebi, băi, ce Dumnezeu faci? Ce să aleg? Să mai rămân în iluzia asta de relație, situație, sau să-mi iau tălăpășița aici? Pentru că nu... Aici trăim nesatisfăcuți, dragii mei. Nu sunteți satisfăcuți în relația voastră, dacă vorbim de o relație, dacă nu, situația în sine este una care, din punct de vedere subconștient, tu te alimentezi și încerci să-ți menții un echilibru emoțional cu care te-ai obișnuit, îmi vine să spun. Dar e doar o iluzie. Dacă situația cu care tu te confrunți este una de consum emoțional, e un fel de obișnuință prin care poate de foarte multă vreme ai trecut prin acest consum emoțional și e ca și cum o rutină. S-a obișnuit până și mintea ta și sufletul tău să trăiască în stilul ăsta. Dar aici este unde e păcăleala. Da? Atenție la ce credințe ți-ai format în urma evenimentelor din viața ta care te-au dus să trăiești într-un consum constant emoțional, cu care te-ai obișnuit și e ca și cum e parte din tine, pentru că s-a format o credință acolo. Da. Hai să vedem. În trecut avem împăratul. Ce-i cu împăratul ăsta aici? Temperanța. Pași de monede, se repetă și 10 de cupe. Pentru unii dintre voi în trecut aveați, dragii mei, vă simțeați mândri, îmi vine să spun, pentru ceea ce aveați. Erați stăpân în casa voastră, erați cel care se simțea așa, ieșea pe stradă cu capul sus, mândru de tot ce avea și de armonia pe care o avea în viața lui. Și totuși, dacă tu ai avut parte de o trădare, aici vorbim despre o vulnerabilitate emoțională, pentru că n-ai știut să domini acel eveniment. Nu ai văzut. Chiar dacă ai participat și tu la acea trădare, prin neștiință sau, știința, neștiind nu are importanță, ai participat sau nu are importanță, tu ai rămas aici cu această cădere emoțională, vulnerabilitate emoțională, în cazul în care vorbim despre o trădare, pentru că aici în trecut vedem că ai fost ok, ai fost fericit și așa mai departe, da? Faptul că tu lupți să recuperezi ceea ce ai pierdut, da? Pentru că ce ai pierdut
este în trecut și aici te văd luptând să recuperezi ceea ce ai pierdut. O faci într-un mod stângaci nătâng, îmi vine să spun. Te alimentezi cu ideea echilibrului și a stabilității și a iluziei de a ieși din zona de confort și că poți să faci altcumva lucrurile, dar este doar un exces de imaginație, mi vine să spun, pentru că văd ce urmează, 9 de spade. Dacă tu ești propriul sabotor, atenție mare aici, pentru că dacă tu ai fost în trecut un împărat, ce Dumnezeu cauți tu în energia asta de pisică vulnerabilă? Ce cauți în această energie? De ce ești propriul tău dușman? Unde ți-ai pierdut poziția asta de împărat? Unde și când? Și de ce? Cea mai tare întrebare e de ce? Întreabă-te. Pentru că nu faci nimic altceva în viața ta în momentul de față decât să lupți, să încerci să te recuperezi și în același timp dai ca și cum degeaba lupți, că nu ți iese nimic și te mai dezamăgești și singur. Știind că trebuie să faci altcumva, știind că degeaba stai și visezi cu ochii deschiși că într-o zi o să fie totul bine, într-un mod subconștient, da? O să fie totul bine, dar nu ieși din zona ta de confort. Da? Această vulnerabilitate a devenit cumva, poate, controlată de ego-ul tău, te menține acolo, că dacă ești așa o pisică blândă și da, nu mai ești un leu, ești o pisică blândă și te arăți vulnerabil sau te arăți slăit de emoții sau nu am emoții, nu știu ce-ți spuneți ego-ul, pentru fiecare dintre voi diferit, da? Atunci ai făcut din asta o obișnuință, vine să spun, și tu trebuie să înveți să ieși din zona aia, zona de confort, ieși de acolo, pentru că ești propriul tău trădător, dușman. Hai să vedem ce-i cu nouăle de spade, un coșmar aici, preocupare, îngrijorare, 8 de băte. Și soarele. Dragii mei, pentru unii dintre voi vă bateți capul sau probabil că vă îngrijorați. Începând cu luna septembrie, începeți să vă îngrijorați. Dar e vorba despre un coșmar propriu, vine să spun, pe care tu îl maximizezi în viața ta. Este o exagerare în mintea ta, pardon. Avem exagerare aici pe imaginație, pe mintea subconștientă și avem pe viitor, da, un alt consum energetic, mental de această dată, făcând din țânțar armăsar că eu niciodată nu o să pot să mă deschid, eu niciodată nu o să pot să ajung să fiu fericit, eu niciodată nu o să pot să mă eliberez de aici principiile astea, nu știu, fixismurile mele, pentru că 9 de spade este o părere despre mine, o părere despre ceilalți, este o suferință care mie mi-a intrat în cap, da? Avem 3 spade înfipte în capul acestei persoane, a existat o suferință, o trădare, o critică la adresa mea, o vinovăție pe care zic că e din cauza mea, s-a întâmplat nu știu ce. Și aici de aia restul este exagerare, restul sunt doar așa, bate în cuie în coșciuc pe degeaba. Da, eu nu zic că nu e un sentiment care se simte dureros aici, în 9 de spade, în următoarele luni. Dar nu este pentru a-ți spune cu tărie aici, exagerând cu tărie, că eu nu pot să mă eliberez, eu nu pot să fiu fericit niciodată, eu nu o să pot bla bla bla. Da? Aici este vorba doar despre dacă tu
îți lași mintea ta în pace și nu te mai dezamăgești și nu mai încerci să faci doar așa superficial, ci pui mâna și faci ca omul, ieși din zona de confort, da? Fă ceva pentru tine, cu adevărat, nu vorbim despre a face pentru celălalt. În primul rând, dacă faci ceva, faci pentru tine, pentru că cel consumat și gol din punct de vedere emoțional ești tu. Cu toate că poate ego-ul tău spune, lasă că acum e o perioadă, da, nu simt nimic acum, dar lasă că o să ne facem bine. Da, dacă tu crezi că o să te faci bine dându-ți aici superficial, oferindu-ți superficial și nu te ierți în niciun fel, că vorbim despre asta, da? Și nu vei trăi în pace, pentru că avem aici și cuvântul pace. Dacă tu nu alegi pacea și nu te ierți și nu mai exagerezi și nu te mai trădezi și nu te mai dezamăgești singur, da, și nu te mai critici singur, să-ți zici că eu nu sunt în stare și că eu nu pot și că eu bla bla, atunci, na, ce zic, alegerea ta, rămâi acolo și, na, minte-te singur, distrugeți viața singur, taie scraga sub picioare singur, nu pot să spun altceva, dragul meu Leu, îmi pare tare rău. Coșmarul este cel pe care tu îl creezi în mintea ta și îl crezi că este realitate sau că va fi realitate. Coșmarul tău este acela de niciodată nu voi putea fi fericit. Și aici ca și cum țipi în zare să te audă toată lumea, eu n-am să reușesc să ies niciodată din coșmarul ăsta. Nu pot să zic altceva. Comunicarea deschisă este eliberatoare, dragii mei, și vă scoate din starea asta de cumva ultimul pas către depresie, dacă n-ați ajuns încă la depresie. Da? Comunicarea eliberează. Sau eliberarea prin comunicare. Dar eliberare prin comunicare ce înseamnă? Dom'le, mă eliberez așa și uite, mă arăt gol. Gol, dacă eu nu simt, spun, Doamne, eu nu mai simt nimic, habar n-am ce mi se întâmplă. Trebuie să fac ceva, mă duc la terapie, nu știu, mi-e indiferent. Fiecare cu, da, metodele. Dar aici e vorba despre, pe bune aleg să stau în continuare, de acum, în 3 luni de zile, să stau în același coșmar pe care poate ego-ul meu mi-l spune, pentru că eu sunt propriul meu sabotor. E o chestie e o uitare foarte psihologică, încercați să faceți această introspecție profundă în voi, pentru că e vorba despre voi și nu simt foarte mult chestia cu trădarea din exterior, da? O simt tu te trădezi pe tine singurel. Hai să vedem ce cu pajul ăla de monede. Concluzia acestei etalări. Da. 2 de spade. Tot impotență aici. 5 de bâte, 6 de spade și rege de monede. Vezi tu cum la fel aici în mintea ta conștientă, eu văd că tu lupți, dar da, lupți să ieși din dezamăgiri sau să nu mai dezamăgești. Faci efortul să nu mai dezamăgești, să nu te mai dezamăgești, dar pasul este unul superficial. Același lucru îl vedem și în concluzie. Indiferent că tu alegi să te eliberezi, să nu ajungi în depresie, da? Să-ți eliberezi mintea de prostile care ți le spune despre tine sau despre situația cu care te confrunți sau despre alții, indiferent de asta, aici vedem că este un fel de început. Începem să facem un pas. Începi să faci un pas către a concretiza ceva. Îmi imaginez că e vorba despre a concretiza ceva pe plan emoțional, pentru că cu asta am început aici, da? Pace, liniște, iertare, a
conștientiza că mă autosabotez și fac ceva în privința acestui autosabotaj. Da? Nu mai sunt eu propriul meu dușman. Dar ce să vezi? Că aici avem un mare conflict din nou. Da? Deci, tu poți să începi să faci un mic pas. Dacă nu faci un pas matur și nu așa încerc, domne, eu încerc aici, nu, aici e faci sau nu faci, nu încerci, pentru că nu merge pe încercatelea, pentru că aici vorbim despre lucruri pe care eu poate le-am făcut în trecut, am produs foarte multă vâlvă, foarte multă, hai să spunem așa, zgomot. Am produs foarte multă discordie aici. Dar ce să vezi, nu recunosc. Eu sunt cel mai inocent, eu n-am făcut niciodată. E ca și cum hoțul neprins negustor cinstit aici. Dragi lei, mă puteți înjura și voi, că n-am. Mai toate zodiile trec prin același sentiment de a mă înjura. Hoțul neprins negustor cinstit. Da? Dacă tu aici știi foarte bine că ai participat, știi foarte bine că ai produs și tu zăzanie, că ai făcut și tu, ai dat cu băta în baltă, că și tu ai produs traume într-un fel sau altul, că în loc să cauți pacea ai căutat războiul, da? Sau discordia, după cum am spus. Avem și conotație de război aici. Deci, în momentul în care deschidem ochii și ne costă să acceptăm, da, ne costă să recunoaștem, bineînțeles. De ce? Pentru că toți avem un ego care vrea să ne protejeze și ne spune o poveste despre noi și ne spune că noi suntem victimași, că noi suntem cei care, vai, am fost drenați de emoții, da? Deci aici e vorba despre asta. Nu încerca superficial să faci ceva. Faci. Punct. Dacă vrei, bineînțeles, să trăiești în liniște și pace. Dacă vrei, bineînțeles, să ai din nou o conexiune cu tine și cu cei din jurul tău. Dacă vrei să vezi și să înțelegi că tu ești propriul tău dușman și propriul tău trădător. Da. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.